Șurați voi, dă-l voi înăuntru. Ce самое, să nu mai proibești spună. Hai, mă. La meu spune. Deci mai dau vreo nebun de să știi mâna ta, uite. No, esa imagen a la foto. Și ceva, suntem turn Eiffel drept sus. 230, 230. Da. Hai spune cum citești. Spune cum citești. Mai frică. Faci să filmez acolo unde se e, bă, să filmează. Ceva și? Da, ceva și. Lasă bă, ia fotografii. Ce Ia uite la mine în ochi. Frumos, frumos. Nu ce interesant. Bă, Dani, vreau apă, băi. Ha? Vreau apă. Ia fă și mie, ține și filmează și pe mine. Давай, чувак, mai spune și tu vreo ceva, давай. Uite, filmează sus cum e sus. Чувак, stai o leacă. Video ăsta trebuie să-l vadă toată țara. Toată Moldova. Oba, fetele. Pac, pac. Чувак. Oba, cine ți-a plăcut? Băi, dă-i aici, la oamenii ăștia, dă-i la padruga asta aici. Ia arată o excursie. Eu uite padruga asta, n-ai văzut? Eu uite și o padrugă acolo. Dar eu văd de aici. Mujici ăștia filmează. Eu uite o padrugă acolo, șede, statuetă. Mujici ăștia. 6 ani din turn Eiffel. Ia arată cu mâna să dai banii, deci așa cu șerutul. Ia uite. Ia uite-l și ăsta frumos. Stai aleac, deci. Băi, Ghiță. Uite cu ăsta. Dacă Bă, dar așa. îi fac parcă zi așa. Se fac... Și padruga. Țac, țac, țac deasupra la altcineva. A, dar el nu-ți vede pe acolo. Pac, pac. Hai ceva, hai. Excursia mai departe. Uite, mai filmează în părțile cele încolo, mai filmează. Ceac, ceac, ciuvac. Hai întoarce. Paris. Turnul de Eiffel. Давай, despre. Și, mai mergi. Dar și eu să spun. Filmează încoace de față. Dă-i mai încoace. Dă-i voi mai încoace. That's good. Looks like I was recording myself. Filmează-mă... Filmează, fac, filmează. I recorded my video. Și fata. Uite și poporaș mic la mine. Uite. Bă, la Siena. Ia că uitați-vă la Siena de sus, la 300 de metri înălțime. Unde se? Uite Siena e. A, râul ăsta? Râul e bultoaca asta. Asta e Siena. Dă-ți mai filmezi tine. Fata. Nu știu mine. Ia uite-l. Filmează-l și pe dânsul. Arată-le, ia arată din Hai pe seama. amândoi. Arată din... Dă-te încoace. Și amândoi spunem. Băi, îmi dă, arată anii ăștia. Arată Stai, băi. Nișan. Uite, îi spune. Paris. Arată, băi, dintele și ala, băi. Are tândală iese. Короче, aici... Uite aici, din șan s-a făcut. Filmează jos, până în șan. Da. Pentru 1898. Tu arată, uite, băi, jos, nu sus. 1900. 1898. 1898, 1904 unul și Biderești. Și în 1935 s-a pus Radio Vision. În 2000... S-a mântuit antena. Deci... Da. Frumos, defansă, ea mai dă la defansă încolo și arcă să vadă, uite arcă și el. Acolo e defansul, partea asta altă este acolo. Arca de triumf. Uite, vezi? Uite. Bă. Acolo... Acolo Prada Bologna. Hai înapoi. Hai că e aglomerat. Hai înapoi. Hai să scări mai jos. Și eu am plecat. Nu mai des mai. Pui-o ca până. Cine vrea la liceu? Prechini care ai pus în jos. La distanță niciodată n-ai încercat. Da? Da? Da. Uite bă aici. Dă-i încoace tău.
Я дай спune un euro smoothie. Tu mă filmezi. Da. Bă! Bă! Șeful, el are bani cu dânsul, bă, de pe cap. El a luat chipileau ca fiecare ieri a fost la cei. Crezi că să-ți dă vouă una la urechi. Păi Magadan să vină. Magadan. Ia mai uite în coașe. Ia mă uite încoace și mai spun că... Filmează, Ce vezi în bord așa? Văd Parisul. ia mai dă în coașe. Care vrea să fac? Îți place? Da. Parisul. Uite, filmează în sus. Da să... Care vrea să mai vorbesc? Na, țin tu. I can go first than you. Acolo bocica și trece plinul cu euro. Da, îi se duc în jos. Dar nu se întoarce să văd de asta. Ia uite-l de bine ce face. Uite-le. Mare păduci, te-ai uitat? Să-ți eliberează locul. Gata. Mai e. Gata, o plecănit? Da. Adios, Și? Barcă și n-ai bani. Mai e. Bani n-ai. Hai, filmează și tu. Ce-ți filmezi? Pe noi. Pe noi. Pețani, pețani. Filmează până la... Hai că intrăm jos. Bă, dar ce rău se vede, eu nu știu cum ai pus tu. Bă, Senea. Rău se vede. Da. O lăsai sui. Na, iată.